Poate la mânițe. N-am reușit să o găsesc. Știu că locuia la Strejnic, o cheamă Harasim, dar n-am reușit nici în cartele, telefoane, nici pe internet. Am găsit un Harasim la Breaza, dar care nu răspunde la telefon, așa că nu știu să vă spun. Auzeam și că ar fi în Germania, deși eu știu că numai fratele este în Germania. Petri Traian. Gazdă fiind, vă mulțumesc tuturor că ați răspuns prezent invitației noastre și aș vrea să leg povestea mea de la 83, la prima și ultima întâlnire pe care am avut-o. Nu aveam copii, lucram în Dumbrăveni, imediat după s-a născut și băiatul meu, care a terminat calculatoare, automatică calculatoare și lucrează în IT la Cluj, e stabilit acolo, căsătorit, departe. Viața mea s-a desfășurat după definiția liniei curve de la Caragiale. O linie oablă, care tot mere să întoarnă de unde o puceți. Deci, cea mai mare distanță pe care am parcurs-o raportat la Dumbrăveni cu slujba mea a fost Oghilar, unde m-am autoexilat pe o ceartă cu organele de partid. Vreo 5-6 ani, după care, după 89, am revenit în Dumbrăveni, unde sunt și acum. Mă bucură părerea extraordinară pe care o remarc în discursurile referitoare la învățământ ale colegilor care nu lucrează în învățământ. Învățământul nu mai e ceea ce a fost și cu siguranță va fi și mai și. Cam ceea ce era acum 20 de ani în Hochilar, e acum în Dumbrăveni. Deci cam asta este viteza cu care se propagă. La restaurant o să vă mai arăt o versiune nouă a liceenilor din ziua de azi. Și spun asta pentru că nu e suficient să ai un profesor bun și educabilul trebuie să vrea. Ori noi am făcut parte dintr-o generație, și cele de dinainte și cele de după câteva, care au și vrut. În momentul acela totul e perfect. În momentul în care unul refuză, fie profesorul să-și facă treaba, fie educabilul să accepte livrabilele, procesul este viciat până plin. Așa că cei care, ce pot să spun, ce ar caracteriza situația în care m-am aflat, eu fiind un tip melancolic până dincolo și pesimist, când veneam la liceu în ultimii ani, recitam Bacovia, liceu Cimitira Tinereții mele. Am rămas să recitesc același, doar ușor modificat. Liceu Cimitira Vieții mele. Dar, sigur că nu în viață mai dat, ci în moarte mă vei da, atât de blazat. Mai povestim după un pahar de ceva, că mi se usucă gândul. Trebuie să învățăm noi acum pe domnul profesor ce înseamnă învățământul. Aș fi curioasă cum s-ar manifesta dacă i-am punea în condițiile actuale. Pop Enea. Mulțumesc organizatorilor, mulțumesc colegilor că au venit și mă bucur că suntem împreună. De asemenea, profesorilor le mulțumesc. După liceu, m-am chinuit să intru la facultatea de medicină, știți cum era, am dat de 2 sau de 3 ori. Și acum coșmarul vieții mele este că nu am intrat la medicină. Asta nu știu dacă este bine sau e rău. Așa a fost. Da, mi-a rămas după
facultate, am făcut stagiatură la Mediaș 3 ani, după care am primit repartiție la Dumbrăveni și am lucrat aici ca medic pediatru în oraș. Mi-a plăcut foarte mult, după Revoluție am reușit să dau concurs, am făcut secundariat, sunt medic specialist ORL. Lucrez la... Da, fiecare are vreo problemă. Lucrez la Gherla, am cabinet privat și lucrez și în policlinică. Nu m-am căsătorit și nu am copii. Asta... Nu. Mai are vreme până la gândirea Ce băiat frumos! Ești! S-ar putea să aibă copii mai tineri decât Matei. A, da. Cine? Care știe de... Care știe de Radu, Ana? Cine? Eu nici mai știu. Cred că piață de două piață. Eu mai veneam pe aici, m-am mai întâlnit cu ea, dar de... Joachim. Nu mai este cazul să repet și eu ceea ce au spus antevorbitorii mei. Mulțumesc tuturor. Vorbești, face-te în fața la noi. Mulțumesc tuturor colegilor prezenți. Regret că o parte dintre noi nu au putut veni astăzi. Mulțumesc foarte mult profesorilor pentru anii. Traian s-a explicat bine că vremurile schimbate, dar după ce toți ați luat cuvântul, ne dăm seama că am fost o clasă din care majoritatea sunteți cu studii superioare, chiar dacă am făcut numai școală poziciare, asta mai puțin contează, dar totuși consider că am fost o serie bună. Una dintre seriile bune din liceul din Dumbrăveni și asta sigur datorită profesorilor Au fost noștri. multe serii bune, să știi. Cel puțin 11. Dar la noi nu cred că sunt 15% fără studii superioare. În toate. Așa și, să știi, și aproape 100%. Din punct de vedere al vieții mele personale, eu am făcut o școală oficială și mi-am ales o a treia meserie, mecanic de locomotivă. Am văzut ca fiind foarte benefică financiar la perioada aceea, foarte frumoasă, însă totuși opositoare. În calitatea de pensionar, că de 7 ani sunt pensionar, pentru că noi am ieșit la 52 de ani în pensie, ce aș mai putea spune de realizări decât realizările familiale, alături de soția mea care și ea e pensionară și a fost funcționar public, am 2 fete, cea mare a terminat Babeș-Bolyai, lucrează la școala 5 din Mediaș, are o fetiță de 2 ani și o lună nemaipomenită, cea mică a terminat Lucian Blaga, inclusiv masterat, lucrează la o firmă germană care a fost pregătită pe proiect german-englez, are o fetiță de 5 luni, la fel de drăguță și de dulce. Și mulțumesc lui Dumnezeu că, din punct de vedere al sănătății, mă simt prea bine și mulțumesc lui Dumnezeu că sunt alături de voi. Mă bucur de realizările voastre. Așa cum a fost. Da, asta e bucuria cea mai mare că ne-am întâlnit și că din punct de vedere nu sunt prea sănătos. La un moment dat, în discuții cu domnul profesor Roșeanu, îmi spunea cei mai important, că mi-am făcut și eu o casă și am muncit extraordinar de mult. Și chiar la mine în casă discutam asta. Și zice, cei mai important pentru tine, copiii sau casa? Și am zis, evident, copii. Și atunci m-am canalizat pe ei, ei se realizați și asta o consider marea mea realizare. Vă mulțumesc. Mulțumesc. Stucilianu Maria. Șandu.
Uite, Stocherea. Ce să vă spun, profesional nu m-am realizat, sunt unul din puținii care au dat la medicină și n-au intrat. Eu n-am insistat ca și Sorin, poate și fiindcă eram la umană. Adică am fost asistentă medicală la Brașov, am făcut reprofilări pe radiologie, am lucrat la direcția sanitară, mi-am încheiat activitatea brusc, lucrând ca asistent șef la Policlinica pentru Sportivi. De ce toate plimbările astea? Fiindcă neintrând la medicină, am mai avut o tentativă, am dat la București după ce am lucrat un an în Spitalul Județean Brașov, am terminat școala sanitară, tot șef de promoție și la Brașov. Am picat la București 8 și 12 și am zis că medicina probabil nu e pentru mine. M-am căsătorit, soțul meu a avut muncă de control vreo 10 ani de zile, am rămas cu copilul meu acasă, iar mulțumirea vieții mele, fiindcă tot timpul mă rugam și ziceam, Doamne, fetei mele, ce n-am putut să am eu, acum sunt emoționată fiindcă vorbesc de Ana. A fost un copil care la grădiniță, era mascota grădiniței, când aveam inspecție, îl duceau la clase ca să iasă bine. Toată școala generală și liceul a fost cu coroniță, olimpică națională la spaniolă, la liceu vorbește 5 limbi, Ana. În timpul facultății cu bursă Erasmus, după facultate a avut o bursă Fulbright în state de 2 ani, a făcut un doctorat la 30 de ani, acum este profesor la una din universitățile cele mai vechi din Anglia și este director de relații internaționale. Din ea am văzut toată lumea asta, fiindcă o vedem în fiecare zi, ține legătura cu noi, poate fi un singur copil. Ne-am plimbat din America, în Canada, în Malaezia, în India, nici nu mai țin minte, Canada, Norvegia, deci în toată lumea se plimbă, în India, cred că am mai zis, toate lucrurile astea le vedem și noi cu ea. S-a căsătorit anul trecut cu un neamț, soțul meu este maghiar și eu am zis că copilul meu a ieșit așa, fiindcă genele probabil au fost foarte bune și nu s-au întâlnit cele care erau la fel. Deci asta este mulțumirea vieții mele. M-am pensionat brusc și îmi place să spun că m-am operat în fundul curții, fiindcă eu lucram în policlinică și în spate era spital, punând un singur diagnosticul de cancer. A fost o tumoră de 2 mm, toată lumea mi-a zis că dacă nu aveam și, în general, familia mea, veșnic mă încurajau și îmi spuneau când aveam nemulțumirile mele, bucură-te că ești asistent medical pentru ceea ce ai făcut pentru familia ta, fiindcă e tot neamul pe deal și ceea ce am reușit să fac, mi-am pus diagnostic înaintea medicilor. A fost foarte bine, am avut o perioadă foarte grea, fiindcă terapia este grea, cum toată lumea știe. Sunt acum echilibrată și emoțional, am un sprijin extraordinar de mare din partea familiei, o familie extraordinar de echilibrată, ne-am susținut toată viața, care a fost cu urcușuri și coborâșuri. Soțul meu a fost militar, dar era maghiar, a terminat și el o școală șef de promoție, cel mai bine la Pitești, dar n-a ajuns conform pregătirii lui. Și atunci toată viața noastră a fost un balans, mereu ne-am susținut unul pe celălalt. Și exemplul acesta din casă, cred că l-a avut fata noastră. Este extrem de curajoasă și de dreaptă, este într-o țară străină și în momentul în care sunt lucruri nedrepte, ea le spune în față profesorilor de 60 de ani. Și numai diferența între ceea ce e acolo și e la noi, ea la 30 de ani este acceptată și privită ca o colegă, colaborează împreună, ceea ce la noi nu se întâmplă. Fiindcă în momentul în care a terminat universitatea și a vrut să rămână la București asistent, ea n-a încăput
lângă copiii celorlalți profesori. N-a fost bună, dar dincolo este foarte bună. Și așa că asta este viața mea. Mă bucur că vă văd pe toți. M-am bucurat extraordinar de tare că mi-am întâlnit o parte din colegii de internat. Sunt fericită fiindcă am avut profesori care proveneau din copii de țărani și fiindcă tata mi-a zis: nu fi supărată, fata tati, tu ești prima generație de pantofi. Copiii tăi vor face mai mult. S-a adeverit ceea ce a spus el. Și vreau să închei așa, că mi-aduc aminte de doamna Popa, la care am ținut foarte mult, pur și simplu am iubit-o și era foarte intrigată în momentul în care noi am primit numere matricole și a zis: bine că v-au mai dat și numere, fiindcă pe vremuri liceul s-a numit Timotei Cipariu și Timotei Cipariu era un nume pe Târnave. V-au făcut pe toți la licee teoretice să nu mai știe nimeni de cine sunt, de unde proveniți. Iar acum am auzit, n-am reușit să mă documentez, că liceul a devenit Timotei Cipariu. Și mă bucur extraordinar de tare, gândindu-mă la școala ardeleană și la modul în care nouă ni s-a predat, că acest liceu este Timotei Cipariu și m-aș fi Nu acest liceu, fostul liceu agricol. Da, am înțeles că acela a fost liceul Timotei Cipariu și poate cei care sunteți reușiți să redobândiți pentru liceul teoretic clădirea de acolo de la Timotei Cipariu. 40-50 de ani. Măcar după Revoluție. Da, mă bucur că v-am văzut pe toți și de realizările noastre. Mă bucur cel mai mult. Chiar dacă eu profesional nu m-am realizat, mă bucur de realizările colegilor mei. Viața mea nu a fost invidioasă pe nimeni. M-am bucurat pentru realizările fiecare om își are loc undeva în viața lor. Am văzut că colegii mei care n-au studiat superior au vorbit mai încet, n-au vrut să se vadă auziți. Uite, eu vreau să dau un exemplu a unui copil care a terminat liceul șef de promoție. Nu m-am ridicat la nivelul colegilor mei, dar și așa am putut să fiu împăcată, fiindcă echilibru și împăcare o ai tu în suflet, nu ceea ce ți se dă din afară. Vă mulțumesc foarte mult! Sandru Vasile Cornel. Mulțumesc pentru... Mulțumesc la cei care au organizat această întâlnire. Viața mea se poate rezuma la zi, pe foarte scurt. Am intrat la facultate, am făcut afară, după care am lucrat timp de 38 de ani la Vase mai la Timișoara. Din 88 am lucrat, am făcut un curs la Timișoara pentru calculatoare. În 15 iunie anul acesta am fost pensionat pentru limite de vârstă. N-am familie, stau la țară, eu sunt Timișoara, cam asta. Sănătate, Mulțumim. Sergia Aurelia. În primul rând îl penalizez pe colegul meu că m-a botezat, dai un curcel. Că la vedem acum dacă e curcel sau nu mai e curcel, dar... Da. Azi noapte la 2:30 le-am terminat astea și... Și apoi numai pe mine mai bine. Eu stau la Mediaș, acum sunt pensionară, am pensionat anticipat, am lucrat la poștă în Mediaș, așa. Observați că eu vorbesc foarte tare, că am probleme cu oreleul. Și toți colegii mei care au făcut medicină, m-am cam gândit așa, ce mă doare să fiu la ei. Ești paga mai mică dacă-s colegi, mă gândesc. Da? Dimpotrivă. E mulțumitor. Am doi băieți, am și n-am. Ăla mare e plecat în Mallorca de vreo 10 ani, am doi nepoței de la el. Cel mic, licențiat în resurse umane, dar și el plecat în Germania, așa că aștept din partea lui o fetiță, al treilea nepoțel. Și cel mai mult și mai mult
Eu stau în cartierul Vitrometan încă, dar mi-am cumpărat o casă lângă Carli. Și suntem vecini, prieteni foarte buni de familie, mi-u foarte drag. Ne ajutăm, ne distrăm, de aici plecăm la munte, ha, ha, ha. Unde? La munte, pe la Sibiu, pe acolo. Asta, dar mă duc și pe la mine. Așa, ne întoarcem în esare, la grătoare, să vezi. Mi-e place să mânc, am fost foarte slabă, nu știu ce, colegii mă mai rețin. Am pus vreo 50 de kg așa în ciuntă. Și acum sunt o belă. Cam atâta, deci sunt pensionată. Și ești bine, mersi. Mi-a tot mereu îmi făceai observații, că la ore nu puteam tăcea. Totdeauna. Maria avea treabă. Da, cu mine, da. Ca și toată lumea. Asta, atât. Vitma, nu știu, dar mai este Sărășan. Ați sărit, era înaintea mea. Da. Dar e aici. Mă bucur la ei. Mă se bucura. E aici, Mă Nicuța. bucuram întotdeauna când sărea peste mine catalogul și mă gândeam, ăștia n-aș fi știut. Și când chiar mă nimeream, ziceam, e bine că m-a ascultat aici, că am știut, totuși știu ceva. Mă bucur de ziua aceasta de bucurie și noroc. Este o zi de bucurie pentru că în 1973 ne-am împrășteat ca o ghirlandă de pui de rândunică din acest pui cultural și că acum la fel ne-am strâns și este noroc că am stat sub remuirea vremii. Noi care suntem astăzi și profesorii noștri. În puține cuvinte am să spun traseul vieții mele. Am intrat întâi la Institutul Pedagogic din Oradea, am obținut specialitatea română-rusă, apoi am fost... Și după aceea am fost repartizată în județul Sălaj, lângă Zalău. Erau puține posturi în țară, în Transilvania, noi acolo am avut doar posturi în Sălaj. După concomitent m-am înscris la Universitatea Babeș-Bolyai, la Cluj, am desăvârșit studiile. După terminarea universității și a definitivatului, m-am întors la mine în Iviciu, am stat un an acolo, profesoară de română și director de școală și apoi mi-am urmat destinul în județul Cluj. Locuiesc în satul Sâmbioana, comuna Țaga, soțul meu este preot. Am trăit în sat toți acești ani într-un perfect echilibru moral pe care ți-l dă credința și, evident, munca, așa cum spune Tania. Am trăit muncind și am avut realizări și mulțumiri că am dat țării, ca profesor de limba română, oameni buni, specialiști, că am susținut multe examene de admitere și am trecut peste emoțiile inspecțiilor, evident, ca profesor. Și mă gândeam întotdeauna când eram păscută de o emoție la grade, de emoții de inspecții neașteptate și mă gândeam eu așa. Ce o să spun inspectorului care stă acolo în ultima bancă și este spaima județului Cluj, când făceam eu lecție? Și o să spun așa. Noi fiu foarte bună, dar dacă au reușit eliminese la 9,50 la examen, și mie trebuie să-mi dați măcar 9. Dacă îmi dați 8, tot este bine, te notă de ministru. Și am... Plagiat. Nu la ora actuală. Când am terminat noi, zic că era notă de ministru. Dacă era meritată. N-am meritat 8, am meritat 7, 6, 50, de aceea am trăit la țară. Am o singură fată, este ca puțin dintre copiii dumneavoastră, de limba română, lucrează la un liceu teoretic la Gherla, la un liceu foarte bun, acolo
în vecinătatea policlinicii unde lucrează colegul nostru Obsorici, care este un medic foarte apreciat, extraordinar. Și acum, după ce și-a dat și ea toate gradele didactice, s-a hotărât să dea admitere la Facultatea de Drept, la Babeș-Bolyai, la Cluj, dar lucrează mai departe în învățământ. Din punct de vedere spiritual, sunt bucuroasă și eu, așa ca toți colegii noștri, de prezența domnilor profesori. În timp, am avut bucuria să mulțumesc doamnei profesoare Tempian că m-a ajutat, a răscolit în mine să-mi adun cunoștințele, să-mi adun voința, să iau admitere unde a fost greu, la limba română. Și apoi ne-am întâlnit la niște cursuri de reciclare la Cluj cu dumneavoastră și cu domnul profesor Isailă și acolo domnii noștri profesori universitari ne-au spus așa: să vă revizuiți puțin activitatea și fiecare dintre dumneavoastră să spună câți profesori a format, câți elevi au profesori. Și atunci a pus mâna pe mine și doamna Tempian și domnul Isailă. Că eu eram lângă dumnealor. Și m-am gândit și de la mine, și din mâna. Da, de rusă, atunci l-am predat rusa, dar predau limba română, pentru că limba rusă nu se mai Vreau să spun de asemenea că am făcut o ieșire așa cu familia mea, cu soțul și cu fata, de la Cluj, la Gilău, spre Munții Apuseni. Și ne-am oprit noi acolo sub munte și fata ne-a întrebat: ce munte e acesta? Soțul meu zice, care e de la Cluj, nu știu, dar ce munte o fi? Și am zis eu, se vede că ai învățat foarte bine la școală și am făcut numai 10. Eu n-am învățat în fiecare zi și la geografie, la domnul Tempian, m-a provocat la răspuns, să ies la hartă, să verifice Munții Apuseni la geografie. Și eu nu am învățat lecția și m-am roșit puternic și am spus: domnul director, n-am învățat, dați-mi patru, n-am spus domnul, dați-mi patru. Treci la hartă, era harta expusă, treci la hartă. Și eu până la hartă, tot voiam să înving rușinea și tot ce am nota 4, dar nu mi-a acordat-o domnul profesor, și m-a pus față în față cu harta și a zis: ție îți place? Scris toată, îmi place, chiar îmi plăcea. Du-te acolo și arată unde-s Munții Apuseni și spune acolo vârfurile. Și primul vârf era Muntele Mare, sub care ne aflam cu soțul meu și cu fata. Și uite, este Muntele Mare. Și domnul profesor ne-a dat nota 6, de aceea sunt îngăduitoare și eu cu elevi. Și nu-mi place să las corigenți. Spun că limba română este o disciplină care, dacă nu lucrează la comunicare, cum este specialistă Mărioara, lucrează la partea spirituală, care în timp se demonstrează și hai să-i las să treacă, să ne întâlnim frumos după aceea. Mai am un episod din viață și multe altele pentru care sunt recunoscătoare. Am dat examen de admitere la facultate din limba literatura română, deci din gramatică. Am venit în gimnaziu unde am fost, deci școala primară de clasele generale, unde am fost colegă cu Țerbea Aurelia și am terminat împreună liceul. Și trebuie să spun că, deși noi ne-am străduit să învățăm bine, nu am avut pregătirea foarte solidă la gramatică sau n-am dovedit-o suficient, dar m-a ajutat foarte mult studiul limbii latine. Nu i-am spus domnului profesor, care se vede că nu întâmplător este lângă mine, ci pot acum să-i spun mulțumirea. Că, trecând prin studiul limbii latine, eu n-am trebuit să fiu nevoită să plătesc o oră de gramatică. Dar cine îmi plătea? Noi am fost 5 clasă. Cine plătea mine? Zice, dacă să vezi că poți, mi s-a spus. Și în acest moment de aureolă, este un moment de aureolă, de lumină, vreau să le mulțumesc domnilor profesori pentru că și-au pus pecetea spirituală asupra noastră.
toți am dovedit că avem o pecete spirituală puternică și că învățătura dumnealor trăiește în noi. Toți am dovedit astăzi și le-am adus ca suprem omagiu învățătura dumnealor reflectată în noi. Nu pot, deși mi se face sens să trec. Profesor de română, înțelege lucrurile. Vă rog să mă înțelegeți, îmi cer scuze, dar pe mine m-ați tot lăsat la urmă. De ce ați tot sărit peste mine? Sărășan și iară să una la care spun prima gata lor. Ce credeți că n-am avut emoții? Trebuie să spun iar tot. Așa că e rândul meu. Cât de micuță ești așa? Micuță, dar plăcuță. S-a înțeles astăzi în ambalaje mici. Vreau să aduc în memorie câteva secvențe din lecțiile noastre de dirigenție, din învățătura sufletească și practică pe care odihnească se face doamna dirigintă, ne-a împărtășit-o și care ne-a fost de folos în viață. Printre ceea ce ne-a învățat, a dovedit o aplicare deosebită spre poezia lui Lucian Blaga. Și ne învăța întotdeauna, nu știu dacă țineți câteva minte, să purtăm cu noi o cărticică de versuri din Blaga, să învățăm versuri din Blaga, că sunt așa de frumoase versurile din Blaga. El era interzis. Acum, da, era interzis, acum este clasic. Acum este clasic, acum se studiază și aș vrea ca în amintirea dumneaei și să-i mulțumesc pentru că este lumină acum, este amintire, este și umbră, să recit din Blaga două versuri din Odă pentru Runa. Unde începe dorul tău e noima ta, unde începe părul tău e umbra ta, unde sfârșești nuvea ta, privind, ființa ți se prelungește în stea. Vă mulțumesc! Vă rog să-i dați aici! Doamna Tătean, vă rog să votați la răspunsă. Mulțumesc! Întrucât catalogele sunt vechi, bătute de vântul și ploi, s-ar putea întâmpla cineva să nu fie trecut în ele. Mai este colega noastră, ultima, Zoltan Marian. Nu se mai vede. Nu se mai vede. Este aici? Mica și absentă. În încheiere, după cum puteți constata și dumneavoastră, toți absolvenții acestor două clase s-au bine realizat, au rezultate foarte frumoase, ne-au bucurat pe toți profesorii care i-am educat și instruit și noi la fel vă dorim în continuare o zi frumoasă, așa cum ați avut-o și până în prezent. Vă mulțumim de participare. Pentru că am auzit de foarte multe ori, vă mulțumesc că aveți răbdarea după lungile ore să mă ascultați. Două vorbe vă spun. Am auzit de foarte multe ori spunându-se în Dumbrăveni că lumea dorește să revenim la liceul Timotei Ciparu. Nu suntem noi de bine, domnul coleg, știe o reformă de la 1948 a învățământului care s-a terminat nici astăzi. O tot continuăm. Dar există mari speranțe ca în Dumbrăveni să reînființeze un colegiu cu numele de Timotei Ciparu. Sper cu tot sufletul ca la întâlnirea de 45 de ani, da, în 2014, da, sper să intrați în colegiul Timotei Ciparu. Nu am timp să intru în detalii, domnul Suciu știe ceva, domnul Petri și el dânsul. Sunt niște obiective care pot fi realizate într-un viitor, zic eu, nu prea îndepărtat. Într-adevăr, liceul pe care l-ați terminat noastră este la momentul actual
liceul, da, simbol, sindat al orașului Dumbrăveni. Așa este. Vă felicit pentru tot ce a spus la adresa dascălor și vă mulțumesc sincer. Sincer vă mulțumesc pentru cuvintele frumoase. Prin asta trăim toți care suntem dascăli de aici. Prin aceste cuvinte m-a impresionat și doamna. Mulțumesc, domnul Mezei. Sunt marile noastre bucurii. Pentru că veniturile, știți că sunt, mi-e rușine de câte ori semnez statele de plată. Eu sunt directorul liceului și când vin și văd acolo ce semnez, mă apuc ca joasa. Vă mulțumesc și vă doresc distracție plăcută. Câteva precizări organizatorice. Ieșim cu toții pentru poza de grup. Așa. În fața liceului. Facem cu toții un legământ de ce am scris acolo, că ne revedem în 2014, deci la anul. Bine ar fi. Și vă invităm, toată lumea participă, la restaurant, la Plentea, la hotel. Plentea, care sunt din Dumbrăveni, Mario. La hotel. La hotel. Deci, da, și pentru atât pentru profesorii care nu mai sunt și pentru colegii care nu mai sunt, am comandat câte o coroană pe care o vom duce la cimitir. Cine vrea vine sau merge numai cu mașina, depunem coroanele, una la mormântul doamnei profesoare Popa și una la mormântul colegului nostru Monier Gerhard. Bineînțeles, simbolizând coroana pentru toți cei, atât profesori și pentru colegi. Da. Mulțumim din suflet pentru organizatorilor că ați avut puterea și energia să ne adunați încă o dată și să putem depăna amintiri împreună. V-am scris pe tablă din suflet, bine ați venit, bine ați venit acasă, bine ați venit în liceul nostru, în liceul vostru, în Dumbrăveni, unde ați petrecut cel mai frumos an de liceu. Să știți că mă încearcă și m-a încercat emoția deja de când puiul mi-a spus și am așteptat-o cu strângere de inimă în acest moment, pentru că eu am început cariera mea de dascăl alături de voi. Ați fost prima mea generație. Am dat dintre voi un profesor de rusă și o profesoară de engleză. O profesoară care îmi aducea, când venea la mine câte un trandafir, nu trandafir, garoafă. Și fetița mea s-a născut cu o garoafă aici undeva pe punte, când am purtat-o. În al doilea rând mă încearcă o emoție teribilă că printre voi